Mie, cel mai mult îmi place muzica. Muzica îmi dă energie, mă face să mă simt bine. Eu învăț la școală muzicală. La școală mă duce mama, fiindcă drumurile sunt foarte proaste și nu mă pot deplasa singură. Mamei îi vine foarte greu să mă ducă. La școală nu pot să mă urc singură pe scări. Aș vrea să fie rampă, să pot merge singură la școală, să am dreptul ca toți copiii.